ziua! Avem azi ocazie plăcută să discutăm cu un columbofil de top din Mizil, Prahova, România, domnul Daniel Stan, pasionat columbofil și crescător redutabil. În primul rând, ce faceți în această frumoasă zi? În această frumoasă zi vă așteptam. Am avut mai mult timp de porumbei astăzi, dacă n-am mai plecat la serviciu, a fost ok. Pregătim pui, fumatorii avem puțin. Pregătiți pui, foarte bine. Poate ne spuneți un pic din istoria de noastră, de când concurați porumbei și cu ce porumbei concurați astăzi și ce categorii aveți astăzi favorite? Concurez porumbei de 7 ani. Am stat la bloc, m-am mutat aici la casă și am reușit să fac porumbei. Pasiunea o am mai de mult, am mai avut și când eram copil pe la țară. Am început ca toți crescătorii cu toate categoriile amestecate, așa am început cu toți. Acum, datorită timpului foarte puțin scurt pe care l-am pentru porumbei, încercăm etapele de fond și maraton crezând că sunt mai ușoare. Nu este așa, sunt destul de grele. Am avut șansa în 2022, o femelă foarte bună, reușind locul 3 provincial și locul 4 național la categoria fond și neșansa să concurez în anul în care Adrian Mândricel, fiind din zonă de la noi, a reușit să câștige tot. Da. Da. Un an foarte bun pentru... Un an foarte bun. Acum este în zona noastră un pic, să zic, divergențe între crescători și ne-am cam împărțit. Ne reușim să facem toate etapele. Pentru etapa de fond, o singură etapă am jucat, am reușit cu un tânăr, locul 6 pe lansare și fiind primul tânăr sosit. Și încercăm să creștem. Și cu ce porumbei concurați? Porumbei mei de ton, în momentul de față, sunt porumbei de carboni. Porumbei de carboni? De carboni, da. Încercăm acum, am făcut și cu Mândricel câteva schimburi. Vedem. Frumos. Reproduci și de acum, da. Cum concurați? Natural, văduvie? Văduvie. Văduvie. Da. Ne puteți descrie un pic sistemul? Când intrați la văduvie? Ce faceți până acolo? Ce se întâmplă cu porumbeii pe parcursul anului până la concursul? Porumbeii pentru categoria de fond și maraton îi văduvesc după prima etapă de viteză. Când s-au întors de la viteză, rămân văduvi. Îi las să crească un pui și la a doua serie de ouă după 10 zile, cam asta e calculul. Atunci, după prima etapă, cam asta e calculul. Văduvi se antrenează doar dimineața, nu am timp seara și... Ce faceți până la trecerea la văduvie? Scoateți pui, nu? Scoateți pui din zburători? Zburătorii cresc un pui, fiecare cresc un pui, da, și îi lasă ouă a doua oară și din a doua serie de ouă clocesc doar 10 zile. 9-10 zile, cum pică până la prima etapă, da. Și că vorbeam de crescutul puiilor, cam câți pui scoateți? Care e planul cu puii? Planul cu pui aproximativ 100-110 pui, acum am un pic mai mult, 120. Îi joc pe toți până la etapă de 350. La 350 primii 20 de pui rămân acasă. La noi în zonă jucăm și derby cu pui undeva aproximativ 500 de kilometri și acolo pleacă ceilalți și din noi completez și am nevoie pentru lotul următor, pentru anul următor. Pentru anul următor. În timpul săptămânii antrenați porumbei cu mașina? Da. Cam ce distanțe și de câte ori? Cam 80 de km de 2 ori. De 2 ori pe săptămână? De 2 ori pe săptămână, doar după etapele grele, să zic o dată, dar media de 2 ori. Și porumbei se întâlnesc? Masculii cu femele la antrenamente? Sau? Cam 80% din cazuri, da. Cam 80% din cazuri, da. Am și momente când îi simt foarte relaxat și nu-i mai las. Nu se mai întâlnesc. Și pentru că vorbeați de produse, suplimente, de condiționare, cum recuperați porumbei după o etapă de concurs? Să zicem mai grea. Acum vorbim de etape mai grele, că se mai zboară peste munte. Păi, de exemplu, eu în alimentație, la
multă lume spune când vin porumbei de mâncare ușoară. Eu nu, e mâncarea care îi aștept după concurs, e mâncare un pic grasă. Și după aia 2 zile mâncare ușoară. Produse în funcție de etapă, de cum sunt, tot cu electroliți când vin. Și după aia programul de... Ce program? Dați-ne din casă. Cei care se uită la noi sunt curioși, domnule, cum pot să am succes? Adică ce trebuie să fac să am succes? De asta facem filmele astea, ca să învățăm succesul și la pe porumbei, din punctul meu de vedere, este timpul acordat, calitatea porumbeilor și foarte important sănătatea, zic eu. Acum, Și cum îi menține sănătoși? Dacă aveți ceva, o chestie anume pe care o faceți sau... Nu. Tratamentele normale, după fiecare etapă grea, în funcție de cum îi simt, respirație sau cum îi simt. N-am nimic stabilit, după prima etapă fac așa. Nu, după prima nu repet și de regulă, cum să zic, nu merg pe un singur producător, să zic așa. Anul ăsta am jucat 80% chest și mai am de la Ronfield că mi s-a părut numai de bază, dar Ce produse de la chest v-au impresionat? cel mai mult Magicul. Da? Da. Nu știu de ce, dar multă lume nu că nu-l folosește. Doamne, miroase nu știu cum, Miroase, nu știu cum, dar de la mine nu lipsește Magicul nici din programul puiilor, nici din programul de la matcă, nici din programul zburătorilor. Nu-l folosesc, e primul an când nu folosesc, nu știu când l-ați produs. Anul trecut a fost în teste și anul ăsta l-am Este pus pe primul an, piață. dar chiar Și mai aveți vreunul care chiar să vă placă, adică să vedeți efecte? efecte joc anul ăsta, sunt mulțumit de porumbei cum au venit anul ăsta, v-am spus că e un an foarte greu, cred că toată lumea, toată țara a avut foarte greu anul. La noi sunt mulțumit, cam 80% produse de la CEST, o să le vedeți ce folosesc, le am în Dați program. ceva special pentru pregătire, pentru condiționare? Nu. Programul Nu, de la nu. CEST exact după revistă, programul de pe revistă, cam Ăla îl folosiți? ăla folosesc, da. Cu un pic adăugat de la Ronfield sau scos și cu ceva. Da, e normal să combinăm. La Ronfield folosesc Glisforul, Da. nu l-am schimbat. Un produs bun, Glisforul. Da. Când ajungeți la fond și maraton, mai angajați între etape porumbei sau vă focusați efectiv pe cursele la 2-3 săptămâni? În funcție de ce etapă avem între fonduri. Dacă etapă scurtă și de regulă cam așa pun toți, dacă până într 150 de km angajez în etapă, dacă nu avem cei 80 de km care zic eu un loc foarte bun în zona noastră de lansare unde îi ducem acolo. Deci Da. în funcție de planul Da, de zbor. în Nu funcție îi de angajați la plan. demifond sau Nu, la între etape. Mi se par cam mult, să zic așa, nu știu de ce, da. Am înțeles. Poate ne arătați dacă aveți 2 porumbei favoriți? Poate de la reproducție, poate de la zbor. Da, de la zbor. Dacă ne descrieți femela și performanțe, și origine, și... Femela este reprodusă 100% carbonii. Mama este achiziționată din crescătoria domnului Carbonii și tatăl de la domnul Florea Sorin. Mama n-a mai reprodus, a fost ultimul an care a reprodus. Femela reușește un loc 5 din 25.000 de porumbei, un loc 5 din 10.000 și după aia începe să scadă un pic, loc 16, loc 30 și ultima etapă, după 4 etape reușește 14 puncte din 4 fonduri și pe Polonia și ultima etapă era locul 1 din 4 pe locul național la fond și ultima etapă reușește 100 de puncte care
o îndepărtează un pic de podium la categoria AS. Dar oricum, Este locul 3 Super provincial, rezultat. locul 4 național. Da. Următorul an schimbăm ruta de zbor de la Prezmin la Presov. Fiind an olimpic, m-am ambiționat să concurez. N-am mai reușit, nu s-a putut la Presov, s-a pierdut. În prima etapă la Presov am avut 7000 și de porumbei, din care reușesc să ajung acasă decât 2000. Și atunci am hotărât să mă opresc pentru reproducție și acum vedem. Produs și ei. oh, ce bijuterie. Foarte fain. Foarte frumos. Se văd în el. El este Asta e tatăl, tatăl. tatăl femelei mele. Luat de la Sorin. De la Sorin, e o licitație caritabilă, că am avut noroc. Ia să-l vedem. Frumos. Porumbel frumos, puternic și el. Vă prezentăm aici un tips descoperit din întâmplare de domnul Stan. Ce vă filmează Cristi acum sunt niște porumbei care sunt cazați jos sub grătare, iar aceștia ajută femelele să nu se perecheze între ele. Femelele sunt atente la masculii de jos. Da, și mai avem un porumbel, 70%, 80% Van Loon. Porumbel care mă ajută pe mine la viteză. Ne jucând viteză, cred că 80-90% din etapele de viteză este primul an pe care se hotărâi. Tare. Ne jucând viteză, nu reușesc să fac mare rezultate, să spun așa, pe el, pe niște plan județean. Dar pentru mine e un porumbel drag. Frumos și iar puternic. Foarte frumos. Și puternic așa de luptă. De luptă, da. Domnul Stan, mulțumim mult că ne-ați primit, că ne-ați arătat niște porumbei excepționali. Mi-a plăcut mult și crescătoria și porumbei și sistemul cu porumbei sub grătare pentru femele. Și vă felicit și pentru pasiune și pentru rezultate Mulțumesc frumos. și pentru porumbei pe care am văzut. Mulțumesc frumos pentru vizită. Ne-am vândut în multe locuri. Da, să fie cu succes etapa de sâmbătă, Sâmbătă, Merlinul, da. Merlinul, da. Doamne Sâmbătă. ajută. Așteptăm cu mare interes. Cei care veți vedea acest video, el va fi prelucrat după etapa de Merlin, da, intrați pe columba.ro, pe filiala Prahova și găsiți sosirile domnului Stan de la Merlin, etapa care are loc pe 29 iunie. Să-i urăm succes și, bineînțeles, puteți urmări toți acești crescători pe care noi îi prezentăm din România pe site-ul Uniunii Columbofile. Salutări tuturor!